Ce v-a motivat? M-a motivat în primul rând dorința de a veni acasă, adică acasă însemnând la Pitești. Eu la momentul la care am intrat în avocatură, în perioada respectivă lucram la București la o firmă de telecomunicații. Ce rol a avut familia? Am avut suportul și al părinților și al soțului, m-au susținut în asta pentru că au considerat că este bine pentru evoluția mea profesională. A fost un sprijin moral foarte bun. Și familia, și prietenii, și colegii, adică sunt un om norocos din punctul ăsta de vedere. Care ar fi totuși motivația principală ca cineva să devină antreprenor, având în vedere experiența dumneavoastră? În primul rând, independența. Independența atât din punct de vedere al timpului, al organizării, independența financiară, nevoia de a-ți depăși propriile bariere, și până la, și nu în ultimul rând, asumarea, pentru că în momentul în care ești pe cont propriu, îți asumi și eșecurile și beneficiile și avantajele și dezavantajele. Un model de urmat? Mi-am creat propriul drum, însă, cum v-am spus și am pomenit mai devreme, doamna Coman Olga este colega mea și prietena mea de suflet și, într-adevăr, când mai întâlneam câte un hop sau aveam nevoie de un sfat, întotdeauna am putut să apelez la dumneaei și m-a ajutat întotdeauna. Adică de asta spun că sunt un om norocos, că am întâlnit oameni care întotdeauna au fost lângă mine în momentele în care eu am avut nevoie să cer un sfat sau o opinie sau într-o speță sau... Depinde, pentru că contează foarte mult să ai cu cine te sfătui, să comunici. Este foarte important. Modul în care se potrivește educația dumneavoastră cu cea profesională? Cred că ar fi important să menționez pentru cei care vor să intre într-o astfel de carieră că nu provin dintr-o familie care a avut astfel de meserie. Părinții mei au cu totul și cu totul o altă meserie, iar rudele au îmbrățișat meserii, deci nimeni nu este de profesie juridică din familia mea. Deci eu sunt prima, cum ar fi o deschizătoare de drumuri, să zicem așa. A fost foarte important că părinții mei au insistat foarte mult să iau în serios cartea. Este extrem, extrem de important ca baza, școala primară, gimnazială, liceul, să fie făcute cu simț de răspundere. În sensul că atunci se capătă cunoștințele de bază, cultura generală, cei 7 ani de acasă, care ulterior în viața de zi cu zi și în relațiile pe care le ai cu oamenii cu care te întâlnești, îți vor fi de mare ajutor. Am tot continuat să învăț și în momentul de față. Ca și consilier juridic am învățat extrem de mult. Societatea la care m-am angajat inițial avea și activitate de transport, activitate de comerț. Atunci am văzut, am fost inclusiv, vă spun sincer, și cu banii să-i duc la bancă, să văd cum se procedează, de la sistemul de casierie până la ordinele de plată, până la absolut tot ce a fost de făcut. Eu am fost și curioasă. Asta cred că este o caracteristică, nu știu dacă întotdeauna este o calitate întotdeauna, dar faptul că am fost curioasă m-a ajutat și să capăt experiență. Pregătirea profesională cum v-a ajutat și cum v-a pregătit pentru administrarea propriei afaceri? Din păcate, facultatea ne ajută foarte mult în a căpăta cunoștințele teoretice. Asta este o lacună a sistemului de învățământ românesc, faptul că pe practică se pune foarte, foarte puțin accent și noi, de fapt toată lumea este din facultate oarecum teoretician. Ei, când intri în practică te lovești de diverse situații. Și aici intervine voința, curiozitatea, exact cum am zis mai devreme, dorința de a te depăși, de a demonstra că ești capabil să rezolvi sarcinile care ți se pun. În propria afacere, eu deja aveam foarte, foarte multe lucruri învățate și acum, când, de exemplu, se întâmplă să vină un client cu o anumită speță, dacă sunt pe litigii cu profesioniști, din păcate termenul de comercial nu mai există, atunci eu imediat cumva mă reîntorc în timp. Ați urmat anumite forme de pregătire? Da. În funcție de evoluția mea profesională,
Mi-am și susținut-o cu pregătire de specialitate. Cum a luat naștere această idee de afacere a dumneavoastră? Având continuitate și neavând ferestre, am mers în meseria pentru care am fost pregătită. Ce ați făcut dumneavoastră ca să vă dezvoltați afacerea? Cum v-ați pus idei în practică? În meseria asta, reclama pe net, reclama televizată, reclama de orice fel este mai puțin importantă. Este ca la doctor, este vorba de recomandare. Dacă omul a fost mulțumit, l-ai ajutat, ai fost lângă el în momentul în care pe el a avut o problemă foarte importantă și tu te-ai simțit aproape, că în afară de partea tehnică a lucrurilor, de redactări și de așa, trebuie să fii lângă om, mai ales în procesele astea cu caracter personal, divorțuri, custodii de copii, eu știu, poate proprietăți, persoane în vârstă care erau la un pas să fie evacuate. Este extrem, extrem de important ca respectivul client să te simtă lângă el. Altfel, dacă ești rece, nu, se rupe legătura, e posibil chiar din timpul procesului să ai surpriza de a fi înlocuit cu alt coleg. Nu am avut astfel de surprize, pentru că, v-am spus, sunt o persoană care empatizez cu clienții, mai ales când e vorba de copii, când e vorba de probleme din astea care țin de viață, și să știți că mi-au mulțumit oamenii pentru faptul că am fost lângă ei în momentul respectiv. Ei, chestia asta, că omul m-a simțit aproape și că eu i-am spus toată situația, e posibil să pierdem, e posibil să se întâmple asta, e posibil în funcție de speță. El a apreciat. Foarte mulți apreciază lucrul ăsta, că ești corect cu ei. Și atunci a venit ca un tăvălug, au venit clienții pur și simplu prin recomandare. Fără îndoială că ați întâmpinat și obstacole. Nu știu dacă le-aș numi obstacole, mai degrabă încercări. Da, pentru că... Mă rog, niște obstacole mai mici. Da, să zicem, în primul rând, așa, psihologic, când spui obstacol, și apare obstacolul, știți? Da. Nu-mi place să-mi creez... Da, sunt dificultăți de foarte multe ori se întâmplă, nu știu, chiar nu, la momentul de față nu vine așa o idee, nu vine ceva să exemplific, dar într-adevăr apar situații neprevăzute. Apar situații în care cred că cea mai neplăcută dintre așa zisele obstacole este aceea când clientul nu este sincer cu tine până la capăt. Și să vă spun și de ce. Pentru că el vine cu o speță și îți spune, uite, eu am pățit asta și am actele astea și nu știu ce, însă nu spune totul până la capăt. Și tu când ajungi, îți pregătești acțiunea pe o anumită filieră, exact cum ți-a povestit el, apărările, tot ce trebuie. Și în momentul în care ajungi în fața judecătorului, apare adversarul cu o chestie care îți dărâmă absolut tot ce ai muncit tu. Deci de asta o să mai folosesc acum așa ca o glumă, la avocat trebuie să vii ca la preot. Adică să spui absolut tot despre lucrul respectiv, despre speța respectivă, ca să-ți găsească soluția cea mai bună. Că dacă te ascunzi de el, se întâmplă situația. Deci, sincer, chiar asta e cea mai neplăcută. Câteodată orele de consultanță sunt lungi, sunt istovitoare, pentru că în funcție și de pregătirea clientului și de modul în care el comunică. Trebuie să extragi, cât vorbește el de mult, trebuie să extragi esențialul și atunci să-l canalizezi cumva pe ce te interesează pe tine, pentru că îi se pierd foarte multe amănunte. Ei, și asta te face și pe tine să te împrăștii cu informația asta care de fapt trebuie să fie concisă. Și v-am spus, repet, asta e cea mai neplăcută, din punctul meu de vedere, este cea mai neplăcută surpriză sau obstacol pe care îl poți avea. Ce suport ați primit pentru a depăși aceste obstacole? În fața judecătorului nu suntem decât noi, părțile, și nu prea avem cum să întoarcem capul sau sau nici măcar nu avem timp să cerem ajutor divin, sincer. Care credeți că au fost cele mai importante competențe personale pentru dezvoltarea afacerii? Cred că toate sunt cele pe care voi enumera, toate sunt la același nivel, adică nu există 1, 2, 3. Cred că trebuie cumva să ai un amalgam din toate.
curajul, comunicarea, empatia, asumarea. Este foarte important să-ți asumi, pentru că la un moment dat sunt spețe în care trăiești efectiv drama clientului. În ceea ce privește competențele generale pentru meseria noastră și nu numai pentru meseria noastră, pentru orice domeniu de activitate, este pregătirea profesională, care trebuie să fie continuă, adică în permanență trebuie să fii în contact cu modificările legislative, să fii la curent cu ceea ce se preconizează, pentru că din media se află ce legi urmează să fie modificate și în ce măsură sunt avantajoase sau nu pentru anumite spețe, pentru anumiți clienți pe care îi avem și așa mai departe. Ne pregătim în permanență și în funcție de speța care îți apare, dacă nu ai mai lucrat pe o astfel de speță, te pregătești, știi unde să cauți, că ăsta este avantajul pregătirii noastre, știi unde să căutăm, întrebăm colegi, întrebăm dacă sunt chestii tehnice, exact cum am spus anterior, întrebi oamenii de specialitate, economiștii. Care este abilitatea de a evita riscurile? Și ce se învață din asta? În orice situație vă asumați un risc atunci când apărați de fiecare dată. Da. De fiecare dată, pentru că spețele nu ai cum să-i garantezi clientului că va câștiga 100% un proces, pentru că îți formezi o opinie, dar nu știi ce are în mânecă apărătorul advers, da? Și până la urmă, ultimul care are cuvântul de spus în funcție de ce probe se administrează este judecătorul. Și să știți că câteodată se întâmplă ca judecătorul să aprecieze și din punct de vedere personal anumite lucruri. Deci mi s-a întâmplat să am spețe în care, cum să vă spun, după cum decurgea procesul, după cum am avut probele și așa, eram convinsă că voi câștiga și am avut surprize. Și am avut surprize, a apreciat cu totul și cu totul diferit judecătorul. Și atunci trebuie să-l pregătești și pe client în sensul ăsta, că vom face tot ce este posibil. Dar, în general, să știți că oamenii înțeleg, adică dacă te văd că te zbați pentru problemele lor, ești lângă ei atunci când așa, chiar dacă să zicem că apare o situație din aceasta neplăcută, atunci el înțelege ce s-a întâmplat și există căi de atac. De aceea sunt lăsate ca să... Am vorbit de riscurile pe care vi le asumați și fără îndoială, din ce am înțeles de la dumneavoastră, ca să eviți riscul sau să-l previi, trebuie să te pregătești, trebuie să comunici bine cu clientul, nu? Da, trebuie să faci o impresie bună judecătorului pentru a preveni sau a reduce riscul pe cât e posibil, nu? Da, exact. Faci tot posibilul să previi riscul. Dacă se întâmplă, v-am spus, există cale de atac, dar nu ai cum să-i promiți clientului și nici nu este deontologic să faci așa ceva. Deontologic este să te pregătești în permanență, să faci tot ce se poate pentru dosarul respectiv, tot ce se poate în sens legal, logic. Am înțeles. Astea ca și elemente pentru prevenirea sau pentru... diminuarea efectelor sau cu efecte cât mai mici cu putință. Cine este responsabil de luarea deciziei în cadrul companiei noastre? În cadrul formei de organizare a meseriei, care este cabinet individual de avocat, deciziile le iau eu în mod individual. Însă, în funcție de complexitatea spețelor și de tipul de speță, eu mai am niște colaborez cu alți colegi. Și atunci, în momentul în care este nevoie să lucrez împreună cu un coleg, deciziile le luăm împreună, pentru că așa este normal, un fel de brainstorming, să zicem, să găsim soluția cea mai bună. Trebuie de fiecare dată să fiți creativă. Vorbiți-ne puțin despre acest lucru. Cred că este una din abilitățile pe care trebuie să le ai. Neapărat trebuie să fii creativ, pentru că ce să spun, te întâlnești poate și cu 2-3 clienți pe zi care sunt cu probleme total diferite. Sau stai de vorbă cu cineva, sună telefonul, clientul respectiv e cu totul, deci imediat trebuie să te setezi pe problema respectivă. Câteodată fiica mea îmi și spune: mami, dar cum reușești să le monitorizezi, cum reușești să-ți vină ideile așa de repede? Asta înseamnă, de fapt, experiență. Experiență, pentru că în fiecare meserie trebuie să fii ucenic în primul rând,
nu sună termenul tocmai ok, dar Da. asta ești în absolut toate meseriile. Ești ucenic și abia ușor ajungi calfă și abia pe urmă meșter. Meșter ești aproape spre pensie. Trebuie să fii creativ din foarte multe. În primul rând, când ai ajuns propriul tău șef, sau să zicem așa, meșter, atunci tu coordonezi întreaga activitate, poate mai ai și subordonați care sunt la stadiul de începători. Ne ducem la planificare, la stabilire de obiective. Obiectivele în cadrul dumneavoastră, sigur că este un pic atipic. Meseria noastră este atipică din punctul ăsta de vedere. Nu poți face pentru că nu știi de ce te lovești în ziua de mâine. Adică astăzi am o speță de o anumită natură, mâine, pe care, bineînțeles, îți faci un obiectiv pe fiecare speță în parte, care la rândul lui este determinat de termene, de părțile adverse, și trebuie să te adaptezi în funcție de ceea ce ți apare pe parcursul fiecarei spețe și să găsești soluția optimă pentru clientul tău. Planificarea o faci în funcție de instanță, deci astea le ai stabilite clar, nu se modifică, însă restul activității se poate schimba zilnice, se poate schimba de la o oră la alta. În cazul dumneavoastră este mai puțin importantă, zic eu, sau comunicarea cu colaboratorii, cât este de bază comunicarea cu clienții. Este la fel de importantă, să știți, și de o parte și de cealaltă. În primul rând, comunicarea cu clientul, să extragi de la el, exact cum am vorbit în interviul anterior, să extragi de la el acele informații care sunt utile în soluționarea cauzei sau pe parcursul discuțiilor, să apar elemente noi care ar putea să te ducă către ceea ce îți dorești, dar este extrem de importantă și comunicarea cu colaboratorii, pentru că în funcție de cum explici tu speța pe care ai, informațiile pe care le luat de la client, este important să le comunici în aceeași măsură colaboratorilor cu care lucrezi, pentru că altfel nu ajungi la rezultatele scontate. Fără îndoială că lucrul în echipă este, pentru un om cu capul pe umăr, este benefic în orice domeniu. Cum vedeți dumneavoastră și cum se practică în cazul dumneavoastră acest aspect al lucrurilor în echipă? Cred că prin natura mea interioară eu sunt un bun coechipier. Asta înseamnă că îmi și place să lucrez în echipă. Nu-mi place să fiu o persoană individualistă, îmi place, așa ca o glumă, să creez locuri de muncă, în sensul că dacă sunt foarte ocupată, să dau anumite spețe pe care nu le pot lua altor colegi, pentru că până la urmă toți avem loc sub soare. Și faptul acesta cu echipa mi se datorează anilor de muncă ca și consilier juridic, pentru că atunci lucrezi într-o echipă. Acum, da, într-adevăr, este o meserie liberală, ești un pic individualist, dar eu am rămas cu nostalgia echipelor și îmi place să lucrez în echipă. Să ne spuneți câteva lucruri despre supravegherea activităților zilnice, ce activitățile la termene care la un moment dat sunt impuse de instanță? În primul rând, agenda este nelipsită, deci înnotez absolut tot și din discuții și pe parcursul desfășurării proceselor la instanță, îmi notez ceea ce este important, pentru că fără să vrei, fiind un volum de muncă mare, uiți. Și atunci trebuie să te organizezi într-un fel și agenda este nelipsită din geanta mea, indiferent dacă lucrez sau pur și simplu am activitate de altă natură, pentru că este important să te poți programa și să nu se suprapună activitățile între ele. Este și o dovadă de seriozitate faptul că respecti orele de întâlnire și automat și față de tine ca persoană, dar și față de client. Cum vă organizați dumneavoastră activitățile zilnice sau pe termen mai lung săptămânale, dacă ar trebui să dați sfaturi în ceea ce privește organizarea timpului? Cred că cel mai, așa un sfat oarecum personal,
este acela că cine se trezește de dimineață, departe ajunge. Este foarte important să păstrezi un echilibru între odihnă, între muncă, între programul de recreere. Eu îl recomand și eu, în general, îl respect. Pentru că dacă ești un om odihnit, atunci și capacitatea ta intelectuală este la maxim. Nu poți să te dedici numai meseriei, ai și o viață personală, ai și o viață socială în care trebuie să te implici și seriozitatea cu care tratezi meseria implică și seriozitatea cu care tratezi socialul și viața de familie. Automat. Trebuie să fii un om echilibrat, sau cel puțin eu sunt adepta echilibrului în absolut toate domeniile, pentru că trebuie să te bucuri și de familie, este foarte important să ai bani, să ai succes în carieră, dar este foarte important să ai și o familie unită, să ai copii, să te bucuri de casa pe care ți-ai construit-o cu banii pe care i-ai muncit. Să vorbim despre învățare din experiență. Foarte multe lecții de viață am învățat și continui să învăț, pentru că niciodată nu ne oprim din a învăța. Suntem într-o permanentă învățare, mai ales în mediul social în care trăim noi în momentul de față. Deci, în permanență trebuie să învățăm, să fim la curent cu noutățile. Cred că cea mai importantă lecție de viață pe care am luat-o și care mi-a ajutat foarte, foarte mult în activitatea de zi cu zi este aceea a comunicării. Pentru că am avut posibilitatea să lucrez și aici revin la activitatea mea, întotdeauna mă voi întoarce la activitatea mea de consilier juridic, pentru că au fost 11 ani în care am lucrat cu diverse persoane și de la care am avut ce învăța. Am lucrat cu șefi care care erau mai colerici și am văzut că rezultatele, chiar dacă ei erau foarte buni pe business, rezultatele nu sunt extrem de bune și oamenii nu sunt foarte mulțumiți pentru că erau cumva neînțeleși și am lucrat cu șefi care erau foarte apropiați de oameni, foarte calmi și care cumva priveau firma ca pe o familie cu totul, adică era integrată în viața de familie în viața firmei. Și atunci concluzia pe care am văzut ce înseamnă oamenii care au un șef echilibrat. Vin cu alt tonus la serviciu și atunci mi-am propus, pentru că eu am trăit și eu o astfel de ambele experiențe, am ales să fiu un om echilibrat, un om care comunică, să fiu un om care înțelege problemele personale ale oamenilor, să fiu deschisă. Și asta sunt și în momentul de față, și cu clienții, și cu colegii mei colaboratori, pentru că viața personală cumva imprimă și meseria pe care o ai. Dacă ești nemulțumit, dacă ești supărat, automat nici nu dai randament. Ați avut șefi sau colaboratori mai cu experiență decât dumneavoastră, mă refer cu o activitate mai laborioasă, la care ați simțit că n-ar fi vrut să vă împărtășească din experiența lor? Să știți că nu mi s-a întâmplat, sau dacă au fost persoane care nu dădeau toată informația, nu era din cauza faptului că era reavoință, ci că aveau ei o problemă de comunicare. Și atunci, cu astfel de persoană, trebuie să aduci lucrurile de așa natură, să scoți de la el tot ce îți trebuie. Toate au un început, dar înseamnă extrem de multă muncă, extrem de mult sacrificiu, extrem de multă voință. Ce să vă mai spun, poate nu neapărat bani investiți, cât mai mult latura umană, pentru că eu cred foarte mult în latura umană. Banii faci, dar nu întotdeauna banii rezolvă toate situațiile. Teoria este oarecum simplă, în sensul că, bun, te-ai pus, ai învățat codurile, ai învățat legile, ai învățat absolut tot. Dar dacă nu reușești să le implementezi, și asta înseamnă, implementarea asta o faci și exact cum am spus mai devreme, trebuie să începi un stadiu de ucenic. Trebuie să accepti că trebuie să înveți
și înveți ani de zile și continui să înveți. Nimeni nu s-a născut învățat și asta le-am spus și studenților pe care am avut în practică. Să nu fie deziluzionați, să nu cumva în meseria noastră, de fapt în toate meseriile juridice circulă așa o vorbă că dacă n-ai pe cineva în familie care să te susțină sau de la care să înveți sau de la care să așa, nu reușești în meseria respectivă. Nu este adevărat. Eu am reușit prin forțe proprii. Dar, într-adevăr, m-am zbătut, am făcut ceva în sensul ăsta. Nu am așteptat că dacă am făcut facultatea de drept, nu aștept nu știu ce funcție, nu știu ce salariu, nu știu ce... Astea au fost mai puțin importante. Important a fost, în primul rând, să am unde lucra și apoi partea financiară. Nu am dat importanță banilor în detrimentul experienței pe care am căpătat-o. Și ulterior vin și banii, logic. După ce capeți experiență, automat urmează și partea financiară. Cum vă descurcați cu stresul? Da, este într-adevăr o problemă, dar vreau să mă credeți că eu nu mă gândesc la stres. Și știți de ce nu mă gândesc? Că dacă îi dau voie să intervină în mentalul meu, automat mă va debusola cumva. Pur și simplu, eu am o viață activă, de când am început să lucrez, am o viață din asta care m-a ținut contra cronometru în permanență. Eu telefonul mobil nu-l închid niciodată, decât dacă cumva se întâmplă să se descarce. Și așa am trăit. Și dacă am lucrat numai în mediul privat, am fost în permanență în activitate, în permanență și sâmbăta și duminica, când eram sunată. Și acum am păstrat același obicei. Cumva eu n-am privit activitatea asta intensă ca un stres. Nu las să intervină în mentalul meu, cum am spus și mai devreme. Pentru că în momentul în care începem să ne văităm de anumite situații și de anumite conjuncturi, de anumite persoane, atunci involuntar subconștientul începe să lucreze. Cred că este foarte important cum abordezi lucrurile, cum abordezi persoanele, pentru că dacă să dau un exemplu, întâlnești o persoană nervoasă sau mai răutăcioasă sau mai negativistă, ați văzut, sunt fel și fel de persoane întâlnești în viața asta. Dacă o abordezi cu calm și nu-i răspunzi cu moneda cu care ea te-a abordat pe tine, în momentul îl și vezi că începe să se liniștească așa și ușor, ușor îl aduci pe calea pe care vrei tu să-l aduci. Dacă îl abordezi cu nervi și cu, să zicem, aere de superioritate sau așa, automat este reversul medaliei. Și în general se mai întâmplă să mai fie situații în care te mai enervezi, dar asta nu trebuie să fie o practică a fiecărei zi. Trebuie să privești lucrurile oarecum detașat, pentru că ele oricum se vor rezolva. Într-un fel sau altul, nimic nu rămâne în coadă de pește. Ele se soluționează cumva, că, bine sau că rău, cumva se găsește situația. Și lucrurile astea le-am învățat așa și din experiența mea de zi cu zi. În perioada în care am lucrat la București, făceam naveta din 2007 până în 2009, am făcut naveta în fiecare zi. Și aveam un stil de viață de genul trezit la 5 de dimineață, la 8 și jumătate ajungeam la firma la care lucram, la 5 plecam, la 7 și jumătate eram înapoi în Pitești, eram acasă cumva ca la hotel. Mă întrebau prieteni, cunoștințe, băi, dar tu cum reziști în stilul ăsta? Și zic, nu, așa m-am setat, nu mă gândesc la treaba asta, știu că trebuie să fac lucrul ăsta. Echilibru între viața personală și muncă. Este extrem de important pentru că nu dai randament. Deci dacă ești nemulțumit pe plan personal, dacă nu ai un echilibru, nu reușești să faci față pe plan profesional pentru că te năpădesc problemele de familie. Omul așa este făcut, în primul rând să aibă în grijă familia și să fie protector cu familia și ulterior, sau cel puțin eu așa văd lucrurile, ulterior cariera. Și aici la fel trebuie să găsești un echilibru și echilibrul pe care l-am găsit eu a fost următorul. Mi-am dat copiii la grădiniță, adică copiii mei au început, ambii copii au intrat în sistemul de învățământ de la 1 an. Am început cu creșa și atunci, de dimineață până la ora 5, ei aveau program. Nu încurc lucrurile, în sensul că dacă
copilul nu te lasă să-ți rezolvi problemele de serviciu, automat că nu găsești cea mai bună soluție și atunci cumva trebuie să-i ocupi pe toți. Și timpul care era după ora 5, ni-l petrecem împreună, în diverse activități casnice și așa mai departe. Deci eu cumva îi responsabilizez pe copii, și aici cred că era bunul interviu cu fiica mea, da, cea mare, îi responsabilizez pentru că pregătirea pentru viață începe de foarte mic, la o vârstă foarte fragedă. Eu asta o spun și din prisma educației pe care am primit-o în familie, adică tata a fost un tip foarte drastic și eu la vremea când eram copil îl uram așa în ghilimele pe tata, că mi-era foarte teamă de el, dar să știți că... Nu-l urați, era vorba despre conflictul dintre generații. Exact. Și asta, dar mi-era foarte teamă de el. Și când venea acasă, era o tragedie. Ei, ulterior am ajuns să-i dau dreptate, când am ajuns eu la rândul meu părinte, i-am dat dreptate că tot ceea ce a făcut el și faptul că m-a responsabilizat, locuiam într-o curte în care aveam păsări, aveam și un porc și iepuri și aveam în sarcină treaba asta, să le dau să mănânce, așa, în afară de școală, în afară de ce activități mai aveam. Și atunci și am încercat cumva să-i responsabilizez pe copiii mei. Nu mai creștem animale, că așa nu avem decât căței și pisici, dar prin cursuri, diverse cursuri, pentru că i-am lăsat să facă tot ce au vrut, și este extrem de important pentru dezvoltarea lor ulterioară, pentru cultura lor generală, pentru stabilirea celor 7 ani de acasă. Așa, în grupul de prieteni se spune că sunt o mamă un pic mai dură așa cu copiii, dar duritatea asta este spre binele lor. Nu văd... Adică ei se bucură de tot ce le trebuie, dar în schimb trebuie să aibă și rezultate pentru treaba asta. Și responsabilitatea lor, fără îndoială. Și responsabilitatea lor, bineînțeles. Adică nu sunt genul de mamă care să păstrez cordonul umbilical pentru totdeauna. L-am tăiat de foarte scurt ca să se descurce ei singuri, să fie oameni pe picioarele lor. Vi s-a întâmplat faptul că vorbim despre viața de familie și de muncă, vi s-a întâmplat să vi se reproșeze sau să simțiți nemulțumire în familie? Sau au fost situații în care ați acordat mai multă atenție muncii decât vieții de familie sau să apare la un moment dat o ruptură, un dezechilibru? Da, să știți că apare și asta cred că este valabil pentru toți cei care lucrează în mediul acesta de business, pentru că sunt perioade în care natura activității sunt proiecte care sunt contra cronometru, ai deadline-uri, la care nu poți să... și atunci automat cumva defavorizată este familia. Deci, doamna Cristina, ca să zic așa, ne apropiem de finalul celui al doilea interviu și vă pun următoarea întrebare, sau nu e o întrebare. Ce sfaturi ați da unuia care ar vrea să devină, unei persoane care ar vrea să devină antreprenor, să-și facă afacerea proprie? Ce sfaturi ați da? În primul rând, i-aș da sfatul să aibă curaj. Pentru că dacă ai curaj, depășești orice fel de obstacol. În al doilea rând, să ceară opinii avizate. În momentul în care s-a hotărât pe un anumit tip de business, să întrebe și un jurist și un economist care ar fi implicațiile, care ar fi problemele legislative, pentru că și la noi ați văzut din ce în ce regulile devin stricte și dacă iei informația inițială, știi cam cum să pui lucrurile, în ce format să le pui și cam în ce ape trebuie să da, exact, cam în ce ape trebuie să scazi. Cadrul legislativ este extrem de important. De asemenea, să vorbească cu persoane binevoitoare din domeniul respectiv de activitate, pentru că sunt foarte mulți antreprenori care dau sfaturi. Eu nu cred în chestia de păstrarea secretului profesional. E adevărat că meseria se și fură pe alocuri, dar rămân în continuare adepta ideii de comunicare. Și poți să întrebi, și poți să afli, să te sfătuiești cu familia, eventual să eviți persoanele astea care sunt negativiste, care îți taie aripile din start, pentru că nu sunt de bun augur, în primul rând și din punct de vedere energetic, ca să zic așa, plus din punct de vedere al faptului. Ei, dacă, în general, persoane negativiste sunt persoane care n-au realizat prea multe în viață.
cei care au avut curaj și au făcut și care sunt într-adevăr oameni de succes, nu-ți vor spune niciodată să nu începi să faci o anumită activitate, ba dimpotrivă poți căpăta de la ei sfaturi de foarte mare importanță și poți învăța din experiența lor în domeniul respectiv. Să nu se lase dezamăgiți în sensul de să zică sunt mulți pe domeniul ăsta și nu mai am eu loc, pentru că e loc sub soare pentru toată lumea, în toate domeniile de activitate. De asemenea, îi sfătuiesc să facă lucruri care implică pasiune. Poate, nu știu, o chestie așa din copilărie, poate au un talent, poate au o anumită abilitate. În ziua de astăzi se pot câștiga bani și pot deveni afaceri de succes, lucruri la care nici nu te gândești, nici nu-ți trece prin cap, nici nu... Dar dacă pui suflet și te implici și dovedești că ești un om serios, reușești cu siguranță. De asemenea, să nu uite de factorul familie, de a-și crea o proprie familie, să nu aștepte, lasă că mă căsătoresc după 40 de ani și fac copii după nu știu câți ani, că până atunci îmi fac eu casă și mașină. Nu, dimpotrivă. Dacă ai o familie întemeiată, dacă ai copii, mai ales copii dacă ai, te determină să așezi lucrurile altfel. Te determină să nu mai arunci cu banii așa cumva în dreapta și în stânga și dimpotrivă, casa aceea pe care ți-o visezi va fi realizată, va fi construită mult mai repede decât visezi tu în teorie, așa, în planul teoretic. Deci familia este un factor de echilibru pentru că în afară de motivație, ai și unde să te întorci și ai și pentru ce să muncești și ce să lași în urma ta, că poate este un business sau, de fapt, orice business se creează în generații. Avem experiența statelor consolidate din punct de vedere democratic. Din păcate, la noi anumite averi s-au făcut așa, oarecum sunt de carton, să zicem, în ghilimele, cu ghilimele de rigoare. Și vorbește despre asta. Da, dar marile averi sunt făcute în generații și apropo de asta, ca o glumă, Tudor Gheorghe, am citit un interviu în care Tudor Gheorghe a fost în vizită în America și a avut posibilitatea să intre la fabrica Ford. Și acolo, mă rog, direct, respectivul care l-a dus în vizită îi spune, uite, acolo este băiatul domnului Ford. Băiatul respectiv era în salopete și, nu știu, lucra la ceva, era pe un utilaj. Și zice, păi cum, adică este băiatul domnului? Zice, da, pentru că el știe cum se câștigă €1.000.000, dar să știe cum se câștigă, $1.000.000, scuzați, obișnuiți cu euro, $1.000.000, să știe cum se câștigă și $1. Și asta este foarte important. De asemenea, sfat, să implice pe copii copiii să-i atragă către business-ul pe care îl fac și ei să se comporte de așa natură ca afacerea părinților să nu pară ceva stresant, ceva obositor, ceva cărora lor le-a tăiat din copilărie. Nu, dimpotrivă. Trebuie să-l iei cu tine, să-i arăți copilului și atunci alegerea lui. Dacă duce mai departe afacerea pe care ai făcut-o tu sau nu. Și oricum ne-e de speriat. Și dacă ar fi că afacerile se vând pe bani foarte buni. Adică poți crea o afacere, un know-how și să-l vinzi pe sume considerabile. Și să ai o bătrânețe frumoasă, să zicem așa, da, în insulele Caraibe. Da, să zicem, da. Așa. Cam astea cred că ar fi sfaturile pe care le pot da din experiența mea pe care am căpătat-o. Nu pot spune că eu le știu pe toate, dar în principiu, din ce am văzut și din viața altor businessmen sau business women, cam asta este baza pe care trebuie să o aibă o afacere.